salut, bine am găsit la primul episod de Gun Mayhem, aici cu Sneakerală, cu Ionuț Gaming și cu Dacu, să nu uităm și de ei, sunt niște prieteni, ok, salutare. Sneakerală e lângă... Oh, fuck, Dacu a luat ăla. Ok, Sneakerală e lângă Tehnorat. sunt de Pe dos alt verzi, laptop. da. Sunt pe alt laptop. Tehnorat a găsit o metodă ca să ne conectăm împreună. Nu știu cum. Este un joc foarte șmecher. Eu aștept aici. Uite cum îl cheamă pe Sneaker. Speed Boss. Speed Boss! Ce-am dat-o ăla? Eu trebuia să dau ultima. Oh, fuck. Nu fac ciudă. Și o să ne cumpărăm, o să încercăm să ne luăm diferite haine, diferite culori. Până, de fapt, culorile ți le dă gratis. Întâi, dacă nu mă înșel. Oh, fuck. Ok, deci culorile ți le dă gratis, Ia să văd, oare pic dacă stau așa? Ha? E pic dacă stau așa? Normal că pici. Nu, dacă stau pe loc. A, da, poți să chiar alune și sare în jocul ăsta, ceea ce nu-mi place. Ok, dă să-mi iau și o armă. Ia un sniper. Ok, oh fuck. Sunt foarte multe arme. Dacă vreți, mai facem un episod din acest joc. Este foarte tare, este și multiplayer. O să trebuie oarecum. Ha? Oarecum e multiplayer. Oarecum. Oh fuck, fuck. Îmi place că totuși tot a murit. Dacă botul meu tot a rămas în viață. Sper dacă Uite, mă, moare... cum trag eu. Uite cum fac, n-am putut să-ți arăt. Îmi trageam eu cacao. Ok, deci Ion Gaming îl avem aici. Fuck! Deci dacă vorbești urât. Foxy, nu e despre tine. Nu ești tu Ion ăla. Clar nu ești, adică pui. Ok, Căză după tine. din păcate tipii ăștia n-au microfon. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Am căzut, am murit. Ok. Micareală a rămas cu singura viață și un prechindel. Da. Eu sunt un prechindel, muriți drept. Hai sneaker. Bă, Dacu joacă bine, nu glumă. Adică e prima... Nu contează. Ce nu contează ce am zis? Dacă nu joacă bine. Ha. Dacu joacă prost. Dacu joacă prost. Dacă o jucă post. Prost. Dacă o jucă post. Bravo, mă ții la viața. Acum urmă știu pe Terminatorul ăla. Credeam că scrie Tehnorat deasupra Terminatorului. Deasupra Terminatorului. Ok, deci din câte vedeți, Sneaker este un jucător profesionist, s-a mai jucat el și eu m-am jucat, mi-a plăcut jocul ăsta, dar single player, pentru că, na. Nu știam că o să facem multiplayer pe atunci. Hai că sunt 2 de mine. Și dați asta. Mă, că eu aștept aici cu sniper. Alta stai că ăla e acolo. Mamă, mi-a dat și mie ăsta. Am căzut, frate. Vino încoace, Sneaker. Sneaker, vino încoace. Noi mi-a rămas tu cu Dacu. Și cu Sneaker. A murit Sneaker. Nu, numai tu ai rămas. Ți-a dat-o? Ok, hai, îl așteptăm pe Sneaker să fie omorât. Hai, bă, omoară. E, gata, ok. Revenim cu următorul meci. Ok, a revenit. Și data asta ne-a picat câte ceva. Da, ne-a picat câte o pălăriuță de asta. Știi? Bă, îmi place pălăriuța ta, adică e chiar șmecheră. Da. Holy fuck, nu mai ai pușcați între voi, vă rog. Nici n-ai cum, dar pula mea. E pulă. Normal, what the fuck, ce întrebare asta? Normal că am asta. Ok. Și vorbești, zi te rog penis, pentru că dacă zici pulă nu o să fie corect. Este să zici de țigani, man, așa. Zi măcar științific, dacă... Am făcut chiar ciudă. Ce-am făcut Da, chiar dar tu nici ciudă. nu aveai viață, mai bine îi rămânea lui Ion Gaming. De fapt nu-i dau nimic lui gay ăla. Ok, stai să-mi iau și o armă de aici. Bam! I-am făcut ciudă lui Ionuț. Oh, fuck, am căzut și eu. Ionuț gamerul. Bă, îmi place cum și-a pus numele, adică el de fapt îl cheamă Ion Gaming.
Dar și-a pus dicționare cu chei. What the fuck? Să evidențieze dacă e gay. Evidențieze că e gay. Mai bine punea cu mare gay. Îți dai seama? Oh, fuck, de ce mereu pic pe aici? Pentru că da. Deci mereu pic prin găurele. Bă, dacă nu au murit niciodată până acum. Prin găuri. Ha? Așa, ok, trebuie să se... Prin găuri. Logica perversului. Ok, dacă se învârtesc bilele, înseamnă că ești aproape. Ok, am crezut că Dacu e un... Bă, nu știu, că când m-am uitat la unii, că când sunt goli, parcă sunt ăștia, boții ăștia. Eu pândesc cu sniper. Eu trag în ei ca prostul. Ok. Dacă... și... Bă, nu știu, îmi place pălărioara asta de Crăciun, cred că o să mi-o las. Se apropie Crăciunul, copii, se Da. apropie Crăciunul. Da. Ok. În care de Crăciun vom trage cornele. Nu vreau să fac ciudat. Nici că nu pot să fac ciudat. Nu vreau să... Eu ți-am făcut ciuda. Oh, fuck. Da! Ți-am făcut ciudat la Bă, viață. țigane, tu... Holy fuck, Ți-am snipe. făcut ciudat la viață. Ok, hai. Ce cum trag? Assault carbine. Oh, cum s-a pus toți, am crezut că e inimă. Holy fuck, ăsta e rău, ăsta e rău, ăsta e rău de tot. Ha, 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 ha. Ok. Aoleu! M-a nimerit. M-a nimerit. M-a nimerit! Ah! Te-a nimerit! Ciudă. Eu ți-am făcut ciudă, man. Yes! Ok, Da, oricum mai am eu o viață. ok, am dat un shotgun lui ăla de la spart. Ion Gaming iar a pierdut. Băi, nu știu, Ion Gaming ăsta e prima oară când l-a jucat. De fapt și și Dacu, eu a jucat prima oară. Ați crezut toți că e... Ce? Mi-a făcut ciudă. Ok, hai să-l omoră pe Weak Bot. Nu înțeleg, nu-mi trebuie armă, asta e tare. Ok, Dacu, please mori. Nu mai vreau să te văd cum te pui tu așa. Cum mori așa. Ok, e bine să fii mic. E bine să mor. Ai murit? Ok, am mai rămas eu cu Dacu. Hai, Dacule! Dacu! A murit Dacu! Ok, stai. Oh, nu te mără ce e aia. Am 5 vieți, ești prost. Mamă, deci. Dacă mai aveți episoade din acest joc, nu uitați să dați un like și subscribe. Holy fuck! Alături de Dacu și alături de Dacu și de Ion Gay Gaming. Ion Game, adică Ion Gaming. Desigur, cum a zis Nicăreală. Ion adică Ion Gaming, nu uite. Dacă te uiți la acest videoclip, să nu mă insulti. Nu mai vreau să am hateri. Oh, fuck. Cred că ai avut. Am avut pe Tehnorat, acum pe Technofusion cred că nu o să mai am. Oh, fuck, Eu no am- snipe, no snipe! Eu am a bad sniper. Ionuț Gaming. Gata, mă, că deja e prea de tot. Foxalou plictisit. Reclamă la Foxalou plictisit. Nu-i bani, ăsta e membru de-a nostru. Ok, please, lasă-mă să-mi iau o armă. Ce dracu mă cu tine? Te lăsa să-ți iei armă. Mă lăsa să-mi iau o armă. Ok. Ce? Nu contează. Nu contează puțin. Nu contează, contează doar că puți. Contează doar că puci! Contează doar că puci! Fuck. Ok. Ionuț Gaming. Gaming? Oh fuck! Holy fuck! Ce m-a aruncat. Ok, dă să-mi iau și o armă de aici. E bun asta. Ce te râzi? What the fuck? Că s-a râs? Ești prost, ești criminal. What the fuck? Bă, Bebeluș malefic. mă sperii! Mă Oare câți sperii! playeri au rămas? Eu. Nu. Fac 4. 3. Și 3, mă, e 4, tu nu calculezi. 2. Ai înțeles acum? Da. Oare ce e aia? E. Bă, îmi place că tot iau health-uri de astea și... Mamă, ce ai dat?
Holy fuck, cum a trecut pe la pălărie. Era... Pălărie. Radu moare în farfurie. Ui, bai, mi recuperez viața! Yes! Mi-a recuperat! Te-ai pierdut, tot ți-ai recuperat. Marș! Marș, țigane! Poți să mor pistolul. Nu crezi? Deci dacă l omor cu pistolul, sunt cel mai epic. Ok, asta e chiar funny. Oh! Tot am fost banii. Ok, hai, trebuie să rezist. A rezistat 21, hai. Nimeni nu a mai rezistat până acum. Bă, tu ai rezistat vreodată până la 21. 50 a rezistat. Ah, normal. Gamer profesionist. Nimic, adică... Hai zis ceva. Te frăie cutia. Pam! Mi-a arătat. Pam! M-a nimerit. Pam! Pam, mai răta, pam, mai nimerit, pam! De câți player sunt? 2. 0, da? De fapt, 1. Sigur, fără Sneaker și fără Ionuț Gay Gaming. Oh, fuck! Gay. Ok, cam atât a fost cu acest episod, am fost ignorat. Bye, bye!